Bună ziua, prieteni! Prieteni, am revenit pe canalul doamnei Claudia, adică Claudia cu Lumina Mex de la Strehaia. Și, prieteni, vreau să vă spun ce se întâmplă cu doamna Claudia. Și la final o să vă pun acolo un filmuleț care l-a făcut ea de acolo de unde este, din spital. Și vreau să vă zic că știți vlogul care l-am făcut eu pentru ea acum câteva zile. Doamna Claudia nu s-a simțit bine deloc, absolut deloc, de câteva zile bune. Și, prieteni, aici suflă vântul, cred că o să plouă în curând. Și, prieteni, aseară, doamna Claudia din nou a chemat salvarea și au dus-o la spital și au zis că trebuie să facă o operație. O mică operație, asta o să vă zic că ea mai în detaliu ce operație și despre ce este vorba, pentru că nu știu sigur și nu vreau să zic ceva greșit. Și bineînțeles că operația asta a fost de dimineață și am vorbit puțin cu ea, m-a sunat de acolo înainte de operație. Și bineînțeles nu mai dure așa tare pentru că au făcut calmante, au făcut o grămadă de injecții sau perfuzii, mă rog, ce se face acolo, mai ales la spitalele din Franța nu este cum este la noi în România. Deci v-am spus mai multe detalii despre operație, o să vă dea ea, sperăm să se recupereze foarte, foarte repede. Uitați că nu am nici baterie multă. Și ce să vă zic, prieteni, eu mă rog pentru doamna Claudia să recupereze foarte repede, că știți bine că avem multe planuri, ea urmează să vină în România, mergem la mare și chiar vă rog, rugați-vă pentru doamna Claudia să fie bine, îi doresc multă sănătate, să recupereze foarte repede după operație. Deci chestia asta s-a întâmplat foarte, foarte repede. S-a simțit rău de câteva zile și după când s-a dus la spital a spus că are nevoie de o mică operație. Și ce să vă zic, mai multe detalii m-am spus, vă dă ea despre ce este vorba, nu vreau să spun ceva greșit pentru că nu știu așa exact, mi-a spus câteva amănunte, dar exact așa doar domnul Cristi și doamna Claudia știu. Acum n-am mai vorbit cu ea pentru că vă dați seama, acolo la spital după operație n-are voie să vorbească sau ce mai vorbim cu domnul Cristi, așa ne mai zice și nouă câte ceva de când a intrat în operație. Și ce să zic, aștept să mă sune, să văd cum este. Stăm foarte îngrijorați să vedem dacă este bine. Și v-am spus, a făcut și ea un mic filmuleț, o să vi-l pun aici la final. Sincer să fiu, nu l-am urmărit pentru că mi l-a trimis după ce am vorbit cu ea. Și nu știu ce o să vă explice ea acolo. Dar ce să vă zic, prieteni, îmi pare foarte rău pentru doamna Claudia. Știți bine că ei s-a întâmplat foarte, foarte multe. V-a spus că are o operație și la umăr și multe. Nu trebuia să se întâmple și asta acum, dar nu se știe ce, vedeți ce se întâmplă omului de pe zi pe alta. Dar mulțumim Dumnezeu că nu este nimic grav, adică este o operație ușoară, ceva gen, nu este tăietură sau ceva. V-am zis, vă explic ea mai bine, cum știe doamna Claudia. Ce să vă zic, că nu mai am cuvinte. Abia aștept să mă sune doamna Claudia să văd cum este, dacă este bine, după operație să recupereze foarte
repede. Ce să vă mai zic, prieteni? Mai revenim. Bună dimineața, dragii mei! Am revenit cu un nou vlog. Vreau să vă țin la curent pe fanii mei că sunt bolnavă, nu mă simt bine. Și când o să îmi revin, o să revin cu vlogurile mele, cu tot ceea ce îmi dă cereți dumneavoastră. Ce pot să vă spun? Că să am o mică operație. Cu părere de rău, asta e. Trecem și cu bune și cu rele prin toate. Eu vă doresc o zi frumoasă, plină de bucurii, multă sănătate și tot ce e mai frumos în viață. Vă pup și vă iubesc și când o să mă fac bine, o să revin. Bye, bye! Prieteni, am revenit pe contul doamnei Claudia și cu mama aici. Și vreau să vă spun că m-a sunat doamna Claudia mai devreme. După operație nu putea să vorbească foarte, foarte mult. Vorbea încet așa. Și mi-a spus că este bine. A zis că o să ne mai sune când poate, că e la spital și nu poate să sune așa. Bineînțeles, să sună pe domnul Cristi ca să spună cum este. Mi-a spus că merg acolo asistentele, medicii se ocupă de ea, este bine. Îi mulțumim lui Dumnezeu. Și ce să mai zicem, prieteni, oricum era, vă dați seama, după operație era palidă, era slăbită, după anestezie. A fost o operație ușoară, dar cât de ușoară a fost totuși, na, e operație. Și nu știu cum să zi, mă știu ceva aici. Ce să zic? Îi transmit multă sănătate lui doamna Claudia și îmi pare de extrem de rău. Nici eu, doamna Claudia, nu mă simt bine așa. Poate că se vede. Asta e, mergem înainte. Păi da. Și Dumnezeu să-i dea sănătate. să-i dea Dumnezeu sănătate ca să mergem. Revenit, prieteni, că am rămas fără baterie. Uitați, după ploaie și un curcubeu foarte frumos. Și ce bine îmi pare că îl filmez pe contul doamnei Claudia. Uitați ce frumos. Dar sunt două, mamă. Două sunt. Două. E de bine asta? Nu mai știu. Poate ne spun prietenii. Ia, prieteni, să ne spuneți prin comentarii dacă este bine asta. Că au ieșit două curcubei. Foarte frumos. De când nu văd un curcubeu. Fain. Prieteni, ce să vă mai zicem? Așteptăm să ne mai sune doamna Claudia. Nu am mai sunat până acum. Și nu știu ce să mai zic. Nu, stătui în apă. Nu spune nimic. Doamna Claudia vă transmită multă sănătate. Să vă recuperați foarte repede. Pentru că vă așteptăm la noi. Vă așteptăm la noi și avem multe planuri de făcut împreună. Și poate o să zică câțiva oameni că nu mă suporta să filmez pe contul doamnei Claudia, dar n-am ce să fac. Să uită, care nu Eu o ajut pe doamna Claudia din tot sufletul meu cu ce pot, pentru că și ea m-a ajutat foarte mult și mi-a fost alături când mi-a fost cel mai greu. Și încă mi este alături și le mulțumesc din suflet și domnului Cristi și doamnei Claudia. Și ce să zic, că nu mai am cuvinte. Nici eu tot așa. Da, nu ne așteptam așa acum, așa să-i fie rău și să fie nevoie de o operație, dar mulțumim Dumnezeu că... Nu e altceva să gândească. Da, pentru fiere, o problemă cu fierea. Dar
Bine, o să vă explic și eu, cum v-am spus și eu, că na. Putem să spunem. Ea știe cel mai bine pentru că este acolo la spital. Noi știm din spusele doamnei. Ce să mai zicem, prieteni? Chiar nu știu ce să mai zic. Îmi pare rău că noi suntem alături acolo când e Da. să fim acolo lângă ea. Nu, este singur acolo, e greu E acum. greu, singură. Pentru că ea face o parte din familia noastră. Da. Și lângă noi, când era cel mai greu, cine au crezut că a fost lângă noi? Domnul Cristi și doamna Claudia. Și mă suna doamna Claudia și mă încurajea și îmi zicea și multe și multe. Așa, cine crezi că îmi desfăcea poarta? Cristi cu Florin. Da. Nu vine nimeni să-mi desfacă poarta, să spună. Și eu așa am promis că la nimeni nu o să dau un telefon să întreb cum sunteți, doar la domnul Cristi și la Florin. În rest, la nimeni. La nimeni. Nici telefoanele era greu să mă sună să spună mă, sunteți bine, mai trăiți, nu trăiți? Lasă asta, mama, acum că nu e treaba Eu asta. nu pot să uit, să știi. Lasă, că nu vorbim despre asta acum, vorbim despre doamna Claudia. Că... Uite, nu trebuie să se întâmple acum, numai operație nu-i trebuia ei. Normal. Dar, mulțumim Dumnezeu că este bine E acum. bine și e ferea și o să treci și, Și o să treacă, ne da. continuăm planurile ce ai de făcut. Păi da. Uite că și curcubiul a început să dispară. Ce să vă mai zicem, prieteni? Ținem vlogul aici ca să-l postez și ei. Noi vă mulțumim și vă mulțumesc și în numele doamnei Claudia. Și vă rog să vă abonați în continuare la canalul ei. O să revină și Dar ea. pune și tu, pui pe mine. Păi pe mine am pus destul. Păi nu mai pune pe mine, că vezi ce Bine. față am. Las că nu e nimica. Cu astea suntem. Astea suntem și cu asta Normal, dar defilăm. eu cum sunt că nu mi-a fost nici mie bine, Și prieteni, ziceam că mama mi-a luat ideea. o las că ți-o dau înapoi. Nu mai știu, am uitat ce vreau să zic. Eu te repede, Prieteni, uiți. cam atât a fost. Noi vă mulțumim și vă dorim o seară plăcută, minunată și ne revedem. Și să dea Dumnezeu să-și revină cât mai repede doamna Claudia, să revină ea pe canalul ei. Normal, o să revină. O femeie curajoasă, cum Păi i-a da, spus ea? o femeie cea mai puternică. Cea mai puternică femeie. Când a zis că nu mă sui în avion, cum ai zis? Bine, mergi înainte, orice ar fi. Păi da. Așa o să meargă și doamna Claudia. Cam atât, prieteni, noi vă mulțumim, dorim o seară plăcută și minunată. Pa, pa!